gândiți-vă ce ar fi fost să fie Bob Dylan aici și să asiste la această lansare. Cred că n-ar fi fost loc în acest pavilion întreg pentru cei care ar fi venit să-l vadă, să întindă mâna, să-l atingă și să urle este, cum spunea Arghezi. Eu am avut acest privilegiu și v-am spus-o și când am lansat celălalt volum, cu această mânuță, cum spunea un prezentator de televiziune cândva, am strâns mâna marelui Bob Dylan o singură dată la Iowa City, întâmplându-mă într-un concert al lui și fiind unul dintre nenumărații care s-au înghesuit spre scenă pe când el strângea mâna așa în șir pe bandă rulantă tuturor. Am reușit și eu să-i apuc mâna pentru o fracțiune de secundă. Nu pot să vă spun cât am fost de fericit și acum cred că a fost momentul auroral al vieții mele. Pentru că să atingi mâna acestui, probabil, cel mai mare artist al secolului 20, din a doua jumătate a secolului 20, și dacă nu celui mai mare, celui mai influent, în orice caz, este o chestie, este ceva. Mă mândresc și acum cu asta. Bob Dylan e departe să fie numai un cântăreț. El a fost, de fapt, o minte care a inseminat, de fapt, tot ce s-a petrecut în secolul trecut. Dacă vedem istoria ca pincion, așa, ca un element paranoid, ne putem imagina cum, de fapt, Bob Dylan este unul dintre pilonii istoriei din ultimul secol, din secolul trecut. El a făcut mai mult poate decât oricine, în afara Beatles-ilor, pentru aculturația aceasta dintre cultura înaltă și cultura de tip popular, de tip stradal, să zicem așa. El a reușit să absoarbă ca o pompă din adâncul foșgăitor al acestei culturi a străzii, acestei culturi populare, acestei mitologii a străzii, și să împingă toate aceste elemente care conțin viziune, chici, acțiune revoluționară, să împingă toate aceste lucruri către cultura înaltă și să le transforme în opere de artă extraordinare. Cine nu cunoaște cântecele lui Bob Dylan? Cele mai multe dintre ele, mai ales cele de maturitate, de după accidentul de care vorbea Denisa Comănescu, sunt de fapt ceea ce se numește poeme psihedelice, adică de fapt viziuni halucinante, viziuni extraordinare. Eu cred că cel mai mare cântec care s-a scris vreodată, sau cel puțin în modernitate, este Sad-Eyed Lady of the Lowlands, care are versuri demne de cel de la care și-a luat Bob Dylan numele, de Dylan Thomas. Versuri uluitoare, vă invit să le citiți măcar în variantă românească. Bob Dylan a fost un mare artist al cuvântului, un mare poet în primul rând. Poet în tot ce a făcut, un mare artist în tot ce a făcut. El a făcut fotografie extraordinar, a avut expoziții de fotografie. A făcut pictură, a făcut colaj, a făcut poezie sau, mă rog, texte de toate felurile, post-avangardiste. A făcut, în sfârșit, una dintre cele mai minunate monumente muzicale din câte există. Este pe toate buzele și în toate conștiințele. Nu cred să fie oameni pe această planetă care să nu știe de acțiunea artistică a lui Bob Dylan. Tarantula este o carte absolut semnificativă a lui, este o carte de o libertate interioară, de o libertate a cuvintelor și a conștiinței, cum puține există, el realizând aici, după părerea mea, idealul suprarealist al cuvintelor în libertate. Sunt scrisori, sunt jeturi verbale, sunt admonestări, sunt fantezii de toate felurile, fără să existe în toată această carte un singur clișeu. Nu o să găsiți niciodată două cuvinte care sună ca în limbajul obișnuit. Totul este tensionat, totul este la cea mai mare tensiune, cum se spune. E o carte de tipul take it or leave it. Ori vă place de la prima vedere, ori știți că nu-i pentru dumneavoastră. Deci eu zic că merită să încercați să o cumpărați, gândiți-vă pozitiv că este take it
luați-o și citiți din ea și veți vedea că ea vă prinde încetul cu încetul. Nu citiți cantități mari, nu depășiți niciodată 7-8 pagini deodată. Eu vă recomand 3-4 în fiecare zi, deschizând cartea la întâmplare și citind din ea la întâmplare. Cartea aceasta nu are o structură clasică, nu are cauzalitate, nicio acțiune din prima pagină nu duce neapărat la o acțiune din pagina a doua sau a treia. Totul este ramificat în sistem pâlnii. Dar merită să citiți pe bucățele, să luați închițituri mici de tot cu lingurița de argint, ca să zicem așa, și atunci deodată Bob Dylan o să vi se pară neasemuit de frumos. O să vi se pară unul dintre cei mai mari iluminați, ca să zicem așa, din poezia lumii. Eu mă bucur că Sorin Gherguț, pe care îl cunosc de foarte multă vreme și care e unul din cei mai buni poezi de astăzi, de altfel, nu, deloc numai traducător, deși a făcut un Boros extraordinar, Naked Lunch, el l-a făcut. Mă bucur că el s-a aventurat și în această carte, care numai ușoară nu este, și care, de fapt, el a reușit să traducă un slang de tip american, psihedelic, din epoca alucinogenelor, într-un slang românesc pe jumătate existent și pe jumătate inventat de el. Este o mare performanță. De asemenea, mulțumesc și eu Denisei Comănescu că a avut curajul să publice o astfel de carte. O carte pe muche, să spunem așa, care nu poate place tuturor, dar care unora le va place la nebunie. Mulțumesc mult!